Europa FM, pe aceeași frecvență cu tine. Nu te auzi, Luca, dacă vrei, uite, zi la microfon. Am și întrebat dacă e pornit, da. Deci pe acordurile bossului, ca așa îi se spune lui, da. Lui Bruce Springsteen, îl primim în scenă, s-a dus pe apa sâmbetei, toată introducerea mea. Luca și-a făcut o introducere. De Cătălin Stric, ce frumos a făcut. Este emoționat. Gata, Luca, liniștește-te. Cătălin Stric este în studio. Bună dimineața, Cătălin. Bună dimineața. Sunt fascinat de Luca. El are ochelari, nu e singură. Nu e singurul. Îi poartă uneori. Da, când a încercat să facă prezentarea, și-a pus ochelarii și acum i-a scos. Da. Păi el acum nu mai poate să vorbească dacă n-are ochelarii. Când exact. Face, îi scoate, știi? E gest reflex. De citit, el citește, el are, da. E fanul hârtiei. El citește de pe blanchete. Totul pe hârtie aici. Practic, da. Domnul Cătălin, dacă ai nevoie de cineva la deplasarea asta să-ți facă niște acte sau ceva. Bun. Să-mi iau concediu. Trecem la chestiune, cum zicea colegul jurnalist pe vremuri. Cătălin Stribla, bună dimineața, bine ai venit. Pregătești o serie de ediții speciale pentru Europa FM din Statele Unite, unde o să urmărești în direct și de la fața locului alegerile americane. Când pleci și ce așteptăm de la tine de acolo? De plecat, echipa noastră pleacă mâine seară. Suntem trei, sunt însoțit de colegul Mihai Bucureșteanu de la Știri și de producătorul nostru tehnic, Cristi Popescu. Și edițiile speciale încep chiar de luni dimineață de la voi, unde o să avem primele transmisii, reportaje din Detroit, acolo este baza noastră, după care România în direct, luni, marți și miercuri, inclusiv ediția de miercuri, cea de după alegeri. Alegerile americane vor fi, așa cum se întâmplă de mai mult de 150 de ani, cred, marți. În prima marți din luna noiembrie. Și toate cele trei ediții de România în direct de la începutul săptămânii viitoare sunt dedicate acestor alegeri cele mai importante din istorie, zic eu, și pentru ei și pentru noi, pentru că o să ducă la niște delimitări de ape foarte clare. Și de asta suntem prezenți acolo. Și desigur o să fim prezenți și la voi dimineața. Adică o să vă transmitem în special vocile românilor. De fapt asta am și spus, că noi încercăm să descoperim America, să-i ajutăm pe ascultătorii noștri să înțeleagă cum gândesc oamenii de acolo și de ce vor vota, cum vor vota. Detroit era înainte de 1989 orașul cu cei mai mulți români din Statele Unite. Era și simplu, era unul dintre cele mai mari orașe industriale ale Statelor Unite. Industria de mașini era acolo, și în Detroit. Ohio și Michigan. Și înainte de 89, românii veneau în general acolo pentru că era ușor să te angajezi, cel mai ușor. Orașul a decăzut în anii următori, odată cu sclăbirea industriei de mașini. Este orașul cu cea mai, cu a treia rată a criminalității din Statele Unite, deci au probleme foarte mari. A plonjat înspre sărăcie în ultimii ani. Acum spun interlocutorii mei că încep să-și revină. Că ultimii 7-8 ani arată o revenire importantă a orașului, că iarăși sunt fabrici, că se muncește, că suburbiile își revin, că, mă rog, sunt alte părți din oraș care nu arată extraordinar, dar că viața mai capătă de culoare așa cum era acum 40-50 de ani. Foarte mulți români, foarte mulți români, cel puțin vineri, sâmbătă și duminică, avem programate, nu exagerez, zeci de întâlniri cu români pe care îi vom intervieva și vom face reportaje, interviuri pe care le vom difuza aici, la România în direct. Sunt român care lucrează... Și la deșteptarea așteptă reportajele voastre. Știi, păi că da, sunt aici, reportaj, da. Radio. Da, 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 facem, suntem pregătiți. Sunt români, ne vom întâlni cu români care lucrează în industria auto, români care au afaceri. Ne vom întâlni cu o familie despre care se spune că este, că sunt cei mai bogați români din Statele Unite. Ne vom întâlni cu români care lucrează în spitale, ne vom întâlni cu oameni aflați la universitate, profesori, chiar și la filarmonică vom merge. Deci românii sunt ca acasă. Acolo avem chiar și un restaurant românesc, Luca, pe care îl vom vizita. Suntem programați acolo luni după amiază. Să vedem ce rețetă scoatem pentru tine. Să le duci niște leuștean congelat. Ai putea să faci un gest. Am fost avertizat că nu am voie să vin nici cu o sămânță. Da, deci am primit mesaje repetate să nu îndrăznesc să iau nimic în bagaje. Da, da, da. Am putea să faci un reportaj interesant, dacă totuși
Cred că nu intru. Da. Pentru deci tine asta... și pentru Mihai, nu știu dacă și pentru Cristi. Pentru este, toți trei, da. Este prima experiență în America. Da. O să fie foarte interesant, o să vă placă foarte mult și sunt convins că o să trimiteți niște reportaje foarte bune, mai ales datorită acestei viziuni proaspete pe care o veți avea. Da. Și românii americani sunt foarte primitori. Așa și este. O să vă arate tot acolo, o să vă plimbe de colo-colo. Pregătiți-vă să nu dormiți, să mâncați mult. E mișto că n-aveți nimic de vizitat, că e urât în Detroit și atunci vă puteți bucura de interviuri. Asta de... o mulțime de locuri interesante. Îți dă seama dacă erați la Vegas sau la New York. De vizitat în America, oriunde și peste tot. Te durea ficatul să faci interviuri cu românii când aveai de vizitat New York-ul sau... Așa? Deci o să fie alegeri americane privite prin ochii unor americani români, de fapt, și o să fie foarte interesant. Vom încerca să aflăm de la ei modul în care văd lumea, pentru că o văd cu totul diferit față de noi și... În general, românii din America, mai ales din partea aia, sunt trumpiști. Sunt trumpiști, așa este, da. Există explicații pentru genul ăsta de alegere, pentru că ei au trăit comunismul și văd niște excese ale stângii. Poate asta este una dintre explicații. Doi la mână... În Statele Unite, democrații, care sunt acolo, sunt numiți liberali, dar nu sunt liberali în sensul european. Sunt mai la stânga. Fără să fie socialiști. Fără să fie socialiști, dar au... Nu sunt socialiști europeni, ca să ne înțelegem. Dar în Partidul Democrat s-au strecurat niște extreme sau sunt niște oameni care au capturat o parte din agenda și asta enervează pe foarte mulți. Doi la mână, oamenii care locuiesc acolo au văzut o revitalizare a economiei, o revitalizare industrială în timpul mandatului lui Trump. Chit că unii spun că ea a fost începută de Obama și că Trump a cules rezultatele, oamenii au pus ștampila asta pe Trump și trei la mână sunt lucruri, apropo de stânga, pe care ei nu le văd cu ochi foarte buni. De exemplu, știți acel slogan Defund the police, adică nu mai dați buget poliției. La Detroit așa ceva n-are cum să fie privit bine, pentru că rata criminalității este foarte mare. Da, astea sunt lucruri pe care le percep de la distanță. Sunt și eu curios să aflu cum gândesc ei despre ce ne doare foarte tare pe noi aici, ce se întâmplă în estul Europei, dacă își dau seama că votul lor afectează războiul din Ucraina, că afectează securitatea României și în ce mod își structurează ei gândirea. Bun, deci așteptăm de la voi reportaje pe care o să le difuzăm în programele Europa FM, ediții speciale în ziua alegerilor. Da, în dimineața alegerilor, că la noi e dimineața alegerilor. Deci când va fi 11 noaptea în Statele Unite, la Detroit, și deja urnele încep să se închidă și se fac proiecțiile, așa se întâmplă în Statele Unite. Deci de la 10 seara se fac proiecții începând cu coasta de est, cine a fost în fiecare stat. Noi la 11 seara, ora Detroitului, 6 dimineața la București, începem o ediție specială cu oameni care locuiesc acolo, cu analiști politici care sunt în state, facem ediția asta vreme de oră, după care facem joncțiunea cu voi și mai petrecem aici ceva timp, mai sunăm oameni din România, oameni care comentează în mod obișnuit evenimente politice și încercăm să dăm o imagine cât mai clară a celor mai mari alegeri din toată istoria noastră, de fapt, despre asta. Asta este miza, că de asta și suntem acolo, nu sunt niște alegeri obișnuite. Bun, deci miercuri, peste o săptămână, începând cu 6 dimineața, ediție specială live din Statele Unite, Cătălin Striblea, la Europa FM, împreună cu români americani. Transmisiunea o să înceapă la ora 6, se întinde după aceea și în prima oră a emisiunii Deșteptarea, noi vom fi în dialog atunci, după care voi continua să munciți, noi ne ducem acasă, mai dormim și de la ora 13, ediție specială România Direct. Te invităm și pe tine. Domnul Popescu vine în studio aici. Te invităm și pe tine. Noi o să dormim, totuși, pentru că acolo e noapte. Da. Va fi unul noaptea, două. Nu cred că vă lasă nimeni să dormiți. O să fie, păi atunci este toată emoția. Este noaptea alegerilor. Se văd proiecțiile, rezultatele. S-ar putea să nu știm la ora respectivă cam ce se întâmplă. S-ar putea să nu știm câteva zile. Pregătiți-vă pentru acest deznodământ încâlcit al alegerilor, pentru că s-ar putea să fie totul pe muchie și din nou și nu m-ar mira să se ajungă la Curtea Supremă de Justiție pentru o hotărâre. În eventualitatea în care domnul Trump, spun lucrurile astea, pare că pierde alegerile la un vot sau două, sau dacă le-ar pierde la un vot sau două.
Dacă doamna Harris este în urma domnului Trump, în urma tuturor proiecțiilor, nu aștept, sincer, la o bătălie care să dureze zile întregi. Da. De urmărit, desigur, votarea în așa numitele swing states. Noi suntem chiar într-un swing state. Da. Noi suntem într-un swing state, dar care pare stabilizat tura asta de democrați. Doamna Harris e destul de sus în sondaje în Michigan. Alegerile americane au niște reguli cu totul speciale, foarte diferite de regulile pe care le știm noi în democrațiile occidentale. De pildă, sunt alegeri democratice, dar sunt adaptate particularităților americane. Dacă vreți să înțelegeți mai mult despre asta, puteți să intrați pe pagina mea de Facebook. Am dat un link la un articol explicativ de acum 4 ani, care s-ar putea să vă ajute. Oricum, de reținut că alegerile au loc săptămâna viitoare, rezultatul s-ar putea să fie aflat ceva mai târziu, schimbarea de mandat se desfășoară, se întâmplă în ianuarie. Da. În perioada următoare, președintele Biden va fi așa numitul lame duck president, adică un președinte care nu prea mai are alta putere. Mi se face semn din regie că este cazul să încheiem intervenția, că ne-a lungit foarte mult. Abia așteptăm intervențiile voastre. Cătălin Striblea, mult noroc în Statele Unite și să ne transmiteți lucruri grozave de acolo. Și să nu veniți cu mâna goală, la propriu. Și că în Europa avem voie să băgăm măcar... Asta zic, niște... eu știu, voi da. Precis ce poți să aveți. Noi i-am colonizat pe ei, știi? Europa FM, pe aceeași frecvență cu tine.